Poate te întreb de ce nu scade prețul carburanților. Printre altele, Arabia Saudită, cel mai mare exportator mondial de țiței, 11,5 milioane de barili pe zi, tocmai a început lucrul la ridicarea orașului futurist Neom și are nevoie de bani, nu puțini, 1000 de miliarde de dolari. Semnificația numelui este legată de o asociere a grecescului Neo, care înseamnă nou, și litera M din arabicul Mustaqbal, care înseamnă viitor, dar și din inițiala numelui prințului Mohamed, deci oricum noul viitor. Sub conducerea prințului reformist, dar nu în sens democratic, Mohamed Ben Salmane, masterplanul dezvăluie o structură în fața căreia nu știi ce să simți, panică sau fascinație. Neom este o nouă zonă urbană planificată de regatul Arabiei Saudite să fie construită în provincia sa din nord-vestul Tabuk. Situl se află la nord de Marea Roșie, la est de Egipt, peste golful Aqaba și la sud de Iordan. Suprafața totală planificată a Neom este de 26.500 de kilometri pătrați. Orașul liniar de 169 de kilometri și 9 milioane locuitori va avea zero emisie carbon și va tăia deșertul arab de la un capăt la altul. Realitatea digitală, majordomi roboți, taxiuri zburătoare, profesori holografici, luna artificială. De asemenea, cea mai extremă exemplificare pentru controversatul concept, 15-Minute City, orașul de 15 minute. Ca scop declarat, pe pagina oficială a artizanilor orașului scrie: dorim să construim o moștenire care să facă din lume un loc mai bun, iar valorile noastre cheie ne vor ajuta să realizăm acest lucru. Neom se va baza pe grijă, curiozitate, pasiune, respect pentru a deveni catalizatori ai schimbării. Frumos spus! Dar nu uităm că ne găsim între hotarele unei monarhii absolutiste care poate lua oricând decizii radicale, în care drepturile și egalitățile de șanse sunt de cele mai multe ori doar pe hârtie. Se estimează că peste 20.000 de oameni vor fi forțați să se mute pentru a găzdui orașul planificat. Tribul Hoveitat, originar din zonă, spune că nu se opune orașului în sine, ci mai degrabă expulzării forțate și violențelor ulterioare. La 13 aprilie 2020, activistul Abdul Rahim al-Huwaiti a postat online înregistrări video în care anunța că forțele de securitate saudite încercau să-l evacueze pe el și pe alți membri ai tribului Hoveitat din patria lor istorică pentru a face loc dezvoltării orașului Neom. Ulterior a fost împușcat și ucis de forțele de securitate saudite, care au susținut că el a deschis focul asupra lor. Iar violențele continuă. Sună frumos, grijă, pasiune, respect. Distanța dintre declarativ și faptic a fost și rămâne întotdeauna considerabilă, câtă vreme noul viitor se construiește cu aceleași instrumente ale unui prezent de care susținem că vrem să ne dezicem. Lucrările au avansat deja 20%, iar conducerea dorește finalizarea construcției în 2030. Dinspre noi, o singură întrebare. Cărui scop servește Neom? Câtă vreme, lumea încă suferă de foame sau de sete, iar propriul popor este persecutat, omorât și alungat. De fapt, comunicatul oficial spusese: Neom reprezintă o scară și o ambiție pe care lumea nu a mai văzut-o până acum. Da, începem să înțelegem. Aspirații de genul acesta s-au mai văzut în istoria biblică. Împăratul Babilonului, Nebucadnețar, cu ambiție și o aroganță pe măsură. Unele modele arhitecturale folosite de prințul Mohamed Ben Salmane au fost preluate cu siguranță de la grădinile By the Bay din Singapore. Dar se pare că sunt mai aproape de faimoasele grădini suspendate ale Semiramidei din străvechiul Babilon. Dramatica experiența ultimului este redată de Biblie astfel. Oare nu este acesta Babilonul cel mare pe care mi l-am zidit eu ca loc de ședere împărătească prin puterea bogăției mele și spre slava măreției mele? Nu se sfârșise încă vorba aceasta împăratului și un glas s-a coborât din cer și a zis: află, împărate Nebucadnețar, că ți s-a luat împărăția. În cele din urmă, împăratul Babilonului și-a reprimit împărăția. Totodată a descoperit și cea mai importantă lecție a vieții. Cine dorește să construiască ceva cu adevărat măreț și durabil, trebuie să realizeze cât mai repede cu putință că fără Dumnezeu, construcția sa
n-are niciun viitor. În acest sens urmărește și subiectul Top 7 lucruri din Biblie despre adevăratul scop al vieții, un material Opinia Bibliei.